Bună ziua, bine v-am găsit la o nouă ediție Tânăr în Europa. Mergem astăzi la Piatra Neamț, unde stăm de vorbă cu directorul general ADR Nord-Est, Vasile Asandei. Programul regional Nord-Est 2021-2027 aduce în această regiune 1,75 de miliarde de euro. Cum ar urma să fie ei folosiți? Care sunt obiectivele prioritare? Sperăm că îi vom folosi bine, în sensul că îi vom investi în proiecte cu impact. Principalele priorități sau prioritățile în care vom investi acești bani sunt următoarele. Prioritatea 1, o regiune mai competitivă, mai inovativă, în care vom investi peste 400 de milioane de euro în cercetare, inovare, transfer tehnologic, competitivitatea întreprinderilor, specializare inteligentă. De asemenea, tot aici, în cadrul acestei componente, vom avea și digitalizarea, care face obiectul priorității numărul 2. Digitalizarea pentru firme private sau pentru instituții publice. De asemenea, avem o prioritate care se ocupă de eficiență energetică în clădiri publice și în ansambluri rezidențiale, prioritatea numărul 3. O prioritate care se ocupă de mobilitate urbană, de transport ecologic, să spunem, verde în orașele din regiunea noastră. O prioritate care va investi în învățământ, în școli, grădinițe, învățământ universitar. O altă prioritate care va investi în drumuri județene, continuăm investițiile în acest sector făcute în perioadele precedente. O prioritate care va investi în dezvoltarea urbană, regenerare urbană, monumente istorice și ansambluri culturale. Și ultima prioritate este cea de asistență tehnică, care face ca autoritatea de management și întregul sistem implicat în derularea acestor proiecte să funcționeze și să funcționeze bine. Spuneți că unul dintre obiective este digitalizarea. Cum se poate face, mai ales în mediul rural? În deopște, noi ne ocupăm de mediul urban, dar în acest caz poate fi accesat programul nostru și de către firme din mediul rural. Digitalizarea este o provocare pentru noi toți, atât digitalizarea firmelor, cât și digitalizarea instituțiilor publice. O să vă dau un exemplu, pentru că tocmai am lansat primul apel pentru firme private de digitalizare și am încercat să facem acest lucru într-un mod, aș spune, elevat. În primul rând, toți cei interesați a trebuit să intre pe o platformă care se cheamă Ne Digitalizăm, în care au introdus niște date, câteva date legate de nivelul lor de digitalizare. După aceea, pasul următor va fi să vedem dacă firmele respective sunt eligibile pentru programul nostru și toate cele care sunt eligibile vor intra într-un proces de selectare aleatorie, o noutate pentru orice program de finanțare, tocmai datorită acestui proces de cercetare inițiat de Comisia Europeană, și jumătate din firme vor fi selectate pentru a primi finanțarea. Cele care vor fi selectate vor face pasul următor și vor trebui să depună o cerere de finanțare care are o componentă importantă, un studiu de fezabilitate digitală. Făcut acest studiu de către o instituție specializată, o firmă specializată sau un expert. Asta înseamnă că va fi o analiză de asemenea a punctelor tari, a punctelor slabe, a nevoilor de digitalizare, din care va rezulta acest studiu de fezabilitate digitală, în așa fel încât procesul să reprezinte un parcurs firesc. Îndeopște, digitalizarea poate fi privită ca o chestiune simplă. Cumpăr un soft sau niște echipamente informatice și cei care nu sunt neapărat specialiști consideră că s-au digitalizat. În realitate nu este așa. Există și un index numit DESI la nivel european, care prezintă 12 domenii în care firmele trebuie să facă progrese. Să spunem, de la digitalizarea producției, digitalizarea serviciilor, cum ar fi, să zicem, contabilitatea, desfacerea, digitalizarea a modului în care ne prezentăm oferta sau ne prezentăm la nivelul pieței, și știți bine că în ultima vreme lucrurile astea se fac într-o tot mai mare măsură în mod digital. Deci, ca să sumarizez puțin, am încercat nu numai să alocăm niște bani și firmele să poată accesa
o sumă de bani, care în cazul nostru este între 15.000 și 100.000 de euro, ci să ajutăm firmele să înțeleagă ce trebuie să facă pentru ca la final să se bucure de acest proces de digitalizare și să le crească competitivitatea.